Ne numim creștini, însă Dumnezeu a rămas printre ultimele opțiuni din viața noastră. Un prieten mi-a mărturisit că a luat decizia să se raporteze total diferit la Dumnezeu în momentul în care, într-o dimineață, în timp ce se pregătea să iasă pe ușa către serviciu, dorind să se roage pentru a cere ocrotire divinității, dar fiind cu gândurile total în altă parte, a rostit următoarele cuvinte: Doamne, te rog, binecuvintează această masă. De multe ori transformăm relația cu Dumnezeu într-un bună ziua dat vecinului, doar să nu stricăm relația cu El și să nu-i aruncăm un salut din bun simț. Însă cei care au trăit profund această minunată relație spun că omul care intră într-un dialog binevoitor și real cu voința lui Dumnezeu nu va mai fi niciodată cel care a fost înainte acestui dialog. Iar atunci când relația se bazează pe încredere, apar minunile. Relația medic-pacient ar putea reprezenta un exemplu de ceea ce înseamnă intervenția lui Dumnezeu în viața unui om. Indiferent ce decide să facă doctorul, intervenția cea mai dureroasă sau chiar amputarea, indiferent ce durere sau suferință implică procedura, pacientul suportă cu stoicism atunci când are convingere că medicul e bun, competent și bine intenționat. Speranța că acel medic îi va scăpa viața, îi va da putere să suporte insuportabilul și să treacă eroic prin inimaginabil. Un ucenic și-a întrebat învățătorul spiritual: ce pot să fac să ajung la Dumnezeu? Învățătorul, deloc uimit de această întrebare, i-a răspuns printr-o altă întrebare: ce pot să faci pentru a face soarele să răsară? Intrigat, discipolul l-a replicat: bine, păi atunci de ce ne mai înveți cât de important este să ne rugăm? Liniștit, pentru că știa că discuția va ajunge în acest punct, învățătorul a oferit un ultim răspuns: te învăț că este important să te rogi, pentru ca să fiu sigur că o să fii treaz atunci când soarele va răsări. Rugăciunea nu-L coboară pe Dumnezeu la noi, ci ne înalță pe noi la El. Nu-L implică pe El în planurile noastre, ci ne implică pe noi în planurile Lui. Rugăciunea nu-L determină pe El să împlinească voia noastră, ci ne determină pe noi să împlinim voia Lui. Așa că înțelegerea și mai ales încrederea în intenția lui Dumnezeu reprezintă partea cea mai importantă în procesul descoperirii voii lui Dumnezeu în viața noastră. Totodată, este și cea mai grea și dureroasă, pentru că interferează cu tendința noastră de a nu-L crede pe Dumnezeu pe cuvânt, de a ne îndoi de bunătatea Lui și de a-I suspecta bunele intenții.